Bro, de ce avem cu toții acel prieten care pur și simplu nu se poate opri din a te provoca doar ca să te enerveze? Adică poți să ai cea mai nasoală zi din viața ta, ai dormit doar 3 ore, ai uitat să-ți faci temele și literalmente nu-ți mai găsești voința de a trăi și tot ce vrei e liniște și pace. Apoi vine cel mai bun prieten al tău, cu cel mai mare și mai diabolic zâmbet pe față și începe să vorbească despre nu știu ce trenduri stupide de pe TikTok cu cifrele alea 6, 7 și alte tâmpenii care îți mănâncă neuronii. Râde de se prăpădește încercând să scoată o reacție de la tine, în timp ce tu stai acolo ca o statuie, complet mort pe interior, rugându-te la Dumnezeu să te scape. Îi spui să se oprească și chiar tace pentru aproximativ 0,3 secunde înainte să pună cea mai stupidă întrebare posibilă. Gen, bro, crezi că peștii simt vreodată sete? Frate, nu știu, lasă-mă în pace. La punctul ăsta, singurul mod în care pot să-l fac să tacă e să-i lipesc gura cu superglue și să-l trimit direct în comă. Asta nu mai e prietenie. E un experiment de tortură psihologică 24/7, iar răbdarea și voința mea de a trăi sunt complet terminate. Abonează-te pentru un pupic.